Bună ziua, toată lumea, și azi să vă prezint un site de joc gratis. Aici aveți Counter-Strike Global Offensive, CSGO, Call of Duty, GTA, Days, Halo. Acum nu o să vedeți pe toate că-s multe. Trebuie să schimb calculatorul. Ai un calculator. Reveni când se... Da, și toate spre gratis, puteți juca și GTA 5 online aici. Tot online. Uitați, nu vezi... A, FIFA, NBA. Grid, Nur, mi se pare că o să aici. Hamburg! Așa e bine. Am revenit. Devinei, Total, Dragon Ball, Project, Football, Assassin's Creed. Așa, asta mă. GTA 5, Max Med, Mad Max, faci pe F1 și da. Dacă o să trimiteți întrebări, fac Q&A. Dacă puteți provocări nebune. Deci, uitați like, subscribe și coment, vreau să citesc. La revedere!